Și dă cadouri pe stradă. Moșu. Unde? Tu știi cât ai de la Băi, dar n-ai mai să dăm de la ele. Tu. la mașina oraș. Ele la doamna Bun, haideți să ne văm. Se mai filmează ceva? Da, ne filmează. Aici, Antena 1. Reportaj realizat de Mihalache Rareș. Da. Băi, lăsați mai încet! Eu vreau să vorbesc în cameră. Deci acum mergem și împărțim un cadou copilor sărmani. Că e spiritul Crăciunului, frumos așa. N-avem idee unde să mergem. De la fetele astea, de la fetele astea, de la fetele astea. De la fetele astea. Dă-mă la fetele astea. Lasă-mă cu fetele. Hai mă, uite sunt două spate. Nu, dacă căutăm copii.